Doamne, ce zi superbă! Cât de incredibil se vede această cruce și toată această priveliște, toți munții aceștia înșirați. Nu pot să nu menționez nici priveliștea spre vest, pentru că este absolut superbă și aceea. Ceea ce a creat natura aici din conglomerate este absolut incredibil. Vă salut de pe platoul Bucegilor. Tocmai ce am ajuns acum la Babele, după ce am urcat cu telecabina, pentru că, din ce știți, cel mai sigur mod de a ajunge iarna pe platoul Bucegilor este cu telecabina sau de la Piatra Arsă, dacă că este blocat drumul acum de zăpadă, cu mașina. Traseele pe jepi mici și jepi mari sunt un pic mai tehnice, iar iarna necesită echipament special și poate dura și mult mai mult să le faci iarna în funcție de stratul de zăpadă. Așa că eu am zis să nu risc, fiind și singură, și am urcat cu telecabina. Și astăzi am un plan să ajung la Crucea Caraiman, dar nu pe traseul de vară, pe traseul de iarnă, cel marcat cu cruce roșie, dar între timp am făcut un mic pas pe la Babele și Sfinxul. Este o zi atât de călduroasă și însorită, bate soarele foarte, foarte tare, care se reflectă după în zăpadă și de așa o senzație de căldură, pare mult mai cald decât este acum. Foarte frumos aici. Aceste creste zăpezite se văd absolut incredibil. Pare o zi superbă cu vizibilitate foarte bună. Am trecut și de Sfinx, toate bune, nu s-a deschis niciun portal. Iar acum continui Cruce Roșii până la Crucea Caraiman, sau cel puțin până pe vârful Caraiman. Încă nu știu dacă o se poate coborî la cruce de acolo de sus, încă nu știu exact cum este zăpada sau dacă este foarte abrupt și alunecos acolo, o să văd. Cred că mai am o oră până acolo. Vremea este în continuare superbă, cât de frumos poate să fie acest platou al Bucegilor acoperit de zăpadă, iar ceea ce a creat natura aici din conglomerate este absolut incredibil. Aici mă refer la Babele și la Sfinx. Și după cum vedeți, am ajuns la Crucea Caraiman, mai exact deasupra ei. Sunt pe vârful Caraiman, nu chiar pe vârf, dar undeva în apropierea lui. Nu o să mai cobor de aici, este foarte abrupt și este cam periculos să cobor acum pe aici. De coborât mai coborât, dar nu știu cum o să urc. Coborât te duce așa la vale.
la cât de abrupt este, dar la urcat o să fie foarte greu, așa că nu vreau să risc. Acum se vede mult mai frumos de aici, uitați-vă și voi cât de incredibil se vede această cruce și toată această priveliște, toți munții aceștia înșirați, după cum vedeți. Avem începând cu Postăvaru, Piatra Mare, munții Neamțului, munții Baiului, în spate, după cum vedeți, munții Grohotiș și munții Ciucaș. Superb! Valea Prahovei iarăși se întinde absolut superb. Se vede chiar și o mare de nord înspre Posada, înspre Comarele, că în partea aceea acolo cred că este înourat, din ce pare. Aici este soare și bine și absolut superb. Doamne, ce zi superbă am putut să prind și am priveliștea asta doar pentru mine, pentru că nu mai este nimeni aici. Știți că vara, la Crucea Careman, este full. Sunt foarte multe persoane. Mai am încă un episod filmat la Crucea Careman, însă acela l-am făcut pe celălalt traseu, pe traseul de vară, pe Brâna Caraimanului mai exact. Este mult mai spectaculos și mult mai divers ca acesta, cu mai multe puncte de vedere, însă iarna este foarte periculos și dacă nu chiar imposibil, fiind acoperit în totalitate de zăpadă. Însă acesta pe care am venit eu acum, Cruce Roșie, nu l-am mai făcut niciodată, a fost ceva nou și pentru mine, este foarte ușor. Nu ai porțiune de urcări, coborâri abrupte, se urcă, se coboară lin, în mare parte, o singură porțiune s-a urcat așa mai susținut, dar în rest nu o să vă pună nicio problemă, n-am avut nevoie nici de bețe, le-am cărat așa degeaba după mine astăzi, dar Doamne, ce zi superbă și ce soare arzător, așa simt că mă arde soarele. Bine că m-am dat cu protecție solară, că dacă nu eram ca un rac în acest moment. Cred că o să iau aici o pauză mai lunguță. Aș vrea undeva la jumătate de oră, o oră să stau aici și să admir această priveliște, iau și o pauză de masă, că până acum n-am apucat să mănânc și o să mă bucur de această zi de iarnă încântătoare. Din ce vedeți acolo jos sunt și niște capre negre, de fapt sunt destul de multe, sunt înșirate așa pe platoul acesta din fața crucii. Vă ziceam de priveliștea spre est că se vede superb, dar uitați-vă aici cât de frumos se vede abruptul Coștilei. Este atât de impunător. Când ești atât de aproape de el, te simți atât de mic. Nu pot să nu menționez nici priveliștea spre vest, pentru că este absolut superbă și aceea. Avem continuarea munților Bucegi spre Bătrâna și colții Țapului, dar și munții Leauta. Și am ajuns înapoi la Sfinx. Mi-am găsit aici un loc foarte drăguț de pauză, cu priveliște spre Cabana Careman și spre Sfinx, spre Babele. Spre drăguț totul de aici. Și cum mergeam eu, mi-am dat seama că nu v-am povestit despre Sfinx, despre Babe, despre modul în care acestea s-au format, cum au ajuns să aibă această formă și așa mai departe. Babele și Sfinxul sunt martori de eroziune formați în conglomerate, conglomeratele fiind roci sedimentare consolidate formate din sfărâmături ale unor roci mai vechi, de aici și aspectul de pietriș cimentat pe care îl prezintă. Aceste formațiuni stâncoase de pe platoul Bucegilor prezintă diverse forme, cum sunt ciupercile în cazul babelor și cap de om în cazul Sfinxului, dar mai întâlnim turnuri, polițe și ace. Acești martori de eroziune s-au format datorită acțiunii vântului, a ploilor și al îngheț-dezghețului, iar prin eroziune și dezagregare a rezultat acest relief cu aspect uniform. Nu se știe sigur dacă omul a avut o contribuție la forma pe care o prezintă aceste formațiuni. Printre zonele unde mai întâlnim acest tip de relief se numără Ciucaș și Ceahlău. Nu știu care e faza, dar am avut mai mari emoții în telecabină decât pe traseu. Mi se pare că e atât de periculos. Bine, nu e periculos, dar
îți dă golul acela în stomac, cel puțin mie mi-e de fiecare dată. De asta aș prefera să urc pe jos, numai că acum cum este foarte multă zăpadă și se întunecă și repede și sunt și singură și trebuie să-și filmez, să urc pe jos, pe un traseu destul de lung, undeva la cel puțin 4 ore, în aceste condiții, nu m-aș încadra absolut deloc cu timpul. Dar, așa cum a fost, această zi a fost incredibilă. Mi-a plăcut foarte mult, am prins o vreme super, super frumoasă. Am descoperit și un nou traseu către Crucea Caraiman. Deși îl prefer pe celălalt, pe Brâna Caraimanului, este mult mai spectaculos, mult mai divers. Mi-a plăcut și acesta, mi-a plăcut că era zăpadă și totul era așa alb. Sper că v-a plăcut și vouă și nu uitați că noi ne vedem în următoarea aventură. Toate cele bune!